ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face salată de icre. Pentru această rețetă avem nevoie de 150 de grame de icre sărate de pește, o ceapă mică tocată fin, 100 de grame de ulei, miezul de la 3 felii de franzelă înmuiate în apă și stoarse bine și 3 linguri cu suc de lămâie. Peste icre punem pâinea și mixăm. Când pâinea s-a încorporat, adăugăm câte puțin ulei și continuăm mixarea. Am terminat de încorporat uleiul, acum punem câte puțin din zeama de lămâie și continuăm mixarea. Nu o punem pe toată, întâi gustăm și vedem dacă mai este nevoie. Dacă mai este nevoie, mai punem. Am adăugat zeamă de lămâie până am obținut gustul dorit. Acum oprim mixarea. Adăugăm și ceapa. Și amestecăm bine. Salata de icre este gata pentru servit. Dacă ați apreciat rețeta, nu ezitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să cresc canalul și să vă ofer constant noi rețete. Veți primi notificări despre toate clipurile recente. Să aveți o zi excelentă!